Deviația de sept nazal este o afecțiune destul de comună, prezentă la aproximativ 8 oameni din 10. Poate să aibă mai multe grade de severitate și nu influențează de fiecare dată calitatea vieții. Când este cazul să ne îndreptăm spre intervenția chirurgicală, ce presupune aceasta și ce alte afecțiuni se mai pot rezolva împreună cu această corecție a ei? Discutăm cu domnul doctor Ioan Bulescu, medic specialist orele. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit și eu! Râdeam că este atât de comună deviația de sept încât și eu am una. Da, este într-adevăr o afecțiune foarte comună, adică în consultările orele, chiar și de rutină sau pentru alte afecțiuni, găsim de foarte multe ori deviații de sept și de multe ori pacienții nu știu despre ele, nu sunt conștienți nici dacă chiar au o problemă de respirație nazală. Da, există o deviație de sept, să zic așa, fiziologică, ne putem naște cu ea, să spun așa, pe lângă cea dobândită, bineînțeles. Cele mai multe deviații de sept sunt, de fapt, apar în timpul dezvoltării, nu neapărat înainte de naștere, dar după naștere, odată cu maturizarea scheletului facial, pentru că septul nazal este format din mai multe structuri osoase și cartilaginoase, care se dezvoltă separat și care ar trebui, teoretic, să se potrivească acolo, nu? cap la cap, da. Și în momentul acela se oprească creșterea, lucru care se întâmplă destul de rar. Și atunci unul din oase crește mai mult, crește mai târziu, crește în altă direcție și atunci apar aceste deviații de sept. Nu toate din ele sunt într-adevăr considerate patologice. Adică poți să ai deviație de sept, bine mersi, și să poți să respiri bine, să ai un somn odihnitor și așa mai departe. Așa este, da, există, fiindcă indicația de tratament nu apare chiar în 8 din 10 pacienți, cum a zice dumneavoastră, indicația e ceva mai rară. Ce se întâmplă când apar tot felul de lovituri, căci se întâmplă deseori, nu? Să fie un factor mecanic acolo, asta este primul, o lovitură și ne trezim că avem deviație de sept. Se întâmplă și acest lucru, e vorba de fracturi atunci ale septului nazal, uneori asociate și cu fracturi ale piramidei nazale și care, dacă nu sunt, în fine, rezolvate la timp, da, sau corectate imediat, pot să pună probleme în timp, de multe ori fiind nevoie de ceva intervenții mai ample asupra septului, de repoziționare, de îndreptare. E vorba de și o formă de rinoplastie funcțională în unele situații. Nu doar estetică. Nu doar estetică, o parte funcțională care să facă efectiv culoarul respirator permeabil, mai greu decât în cazul unei deviații de sept, să zicem, dobândite prin dezvoltare. Pe lângă faptul că dacă ne uităm în oglindă vedem așa o deviere a nasului, că îți dai seama că se întâmplă lucruri acolo cu septul, mai apare cocoașa, care este inestetică. Se poate rezolva, apropo de intervenția aceasta chirurgicală, când ne operăm de deviație de sept, să scăpăm și de cocoașa? Ele se pot rezolva în același timp, însă sunt lucruri diferite. În cazul în care vrem să scăpăm și de de o modificare estetică sau de o problemă estetică, ele se pot rezolva în același timp, dar atunci vorbim deja de o operație mai complexă, care se numește rinoseptoplastie, în care efectiv modificăm și forma nasului, dar și a septului nazal, adică vizăm și partea respiratorie, cât și partea estetică. Ele se pot face, dar durează un pic mai mult, sunt alte urmări, după operație pacientul se vindecă un pic altfel, dar sigur, se pot rezolva în același timp și de multe ori când e nevoie, le rezolvăm în același timp. Cum se rezolvă deviația de sept? Apropo, acum ca intervenții, există intervenții mai simple, minim invazive, nu știu cum se realizează? Deviația de sept peste tot și în toată lumea asta se rezolvă în același fel și doar chirurgical, pentru că, după cum am zis, vorbim de structuri osoase și cartilaginoase pe care nu le putem îndrepta altfel. De cele mai multe ori, operația noi o considerăm minim invazivă și, de fapt, este minim invazivă, pentru că, dacă ne gândim la nivelul nasului, este vorba de o singură incizie mică, care are, un centimetru și ceva și care este la nivelul părții interioare a nasului, adică nu se vede din exterior, și prin acea incizie se face toată operația. De fapt, noi scoatem părțile deviate ale septului și lăsăm pe loc părțile drepte. În unele situații punem la loc părțile de cartilaj mai drept sau pe care le putem remodela, tocmai pentru a avea o structură cât mai complexă.
Deci, de fapt, nu vizăm în întregime septul nazal, ci doar părțile foarte deviate sau deviate și care îngustează spațiul de respirat. Pentru că există deviații de sept nazal și în partea superioară a fosei nazale, care nu prea pun probleme respiratorii, de cele mai multe ori pun cel mult probleme estetice, și atunci, pentru că este și o zonă un pic mai riscantă să o abordăm din interior, de cele mai multe ori pe acelea încercăm să le îndreptăm, dar dacă nu reușim ușor, mai bine le lăsăm în pace. Noi să zicem, ne concentrăm mai mult pe partea inferioară a fosei nazale, aproape de podeaua fosei nazale, pentru că acela e culoarul respirator principal de care avem nevoie să fie liber. Interveniți și asupra cornetelor atunci când este cazul? De cele mai multe ori, pacienții care ajung să fie operați de deviație de sept au nevoie și de o corecție de un fel a cornetelor nazale, care au tendința să crească și ele odată în sindromele astea obstructive nazale. Deci de cele mai multe ori respirăm prost, nu numai din cauza deviației de sept, dar și din cauza cornetele inflamate sau s-au mărit, exact. Și asta pentru că, nu știu, răcim des sau există acolo inflamație, nu? Sunt foarte multe cauze, inclusiv factorul ăsta de mediu în care trăim suntem toți. Alergici, da. Suntem alergici, suntem fumători, suntem expuși la tot felul de noxe, răcim des, am avut sinuzite, rinosinuzite de multe feluri. Și la un moment dat cornetele nazale, pe măsură ce cresc, rămân mai mari decât trebuie, mai inflamate, și atunci trebuie să le micșorăm și uneori să le repoziționăm și pe ele. Uneori simți că nu ai suficient aer, că nu tragi suficient aer, că nu se oxigenează foarte bine, că există ceva acolo care oprește practic în momentul în care trage aer. Deci o problemă ar fi aceste cornete. Aceste cornete nazale, pe lângă partea de deviație, ce mai avem și cu deviația de sept. Este o intervenție dureroasă? Toată lumea se teme de operația de deviație de sept. Știu că toată lumea se teme și pacienții mei, cei mai mulți, se tem de operația asta și nu neapărat de operație, cât de perioada de după operație. Ce se întâmplă după, da. Și chiar e un subiect interesant. Din punctul meu de vedere și din experiență și nu numai, această operație nu doare. Deci operațiile la nas nu dor, nu trebuie să ne așteptăm la dureri după această operație și dacă vorbim strict de operație de deviație de sept, nu avem niciun semn asupra feței, adică ochii nu se umflă, nu se învinețesc pe aici, da? Nu. Deci dacă vorbim strict de deviația de sept, nu. Singurul lucru care ar putea fi considerat neplăcut din punctul meu de vedere, și încerc să fiu cât de obiectiv pot, ar fi în cazul în care e nevoie să folosim un tamponament nazal. Lumea se teme de tamponamentul nazal pentru că acum ceva ani tamponamentul nazal chiar era ceva neplăcut. La momentul ăsta avem foarte multe tipuri de tampoane nazale, foarte moderne, făcute special pentru nas, astfel încât interacțiunea cu ele să fie cât mai prietenoasă. Da. Sunt unele care nu trebuie scoase, adică unele care se rezolv singure în câteva zile. Unele care sunt scoase a doua zi sau la câteva zile, sunt și unele de silicon, ca niște atele, deci sunt foarte multe feluri, nu mai folosim meșele alea lungi. Erau niște meșe incredibil de lungi, de te întrebai cum Dumnezeu intră acolo în cavitatea asta nazală, atâta material, și până le scoteai, era o durere, era un disconfort. Da. Acum nu mai sunt niște tampoane făcute special pentru așa ceva și, mă rog, să zicem că e o oarecare neplăcere care durează cam o secundă pentru fiecare fosă nazală, însă, modern, încercăm să nu mai folosim tampoane. Adică facem niște suturi speciale prin sept, astfel încât doar în cazurile în care, să zicem, mi se pare că e risc mai mare de sângerare, folosim tampoane pentru 24 de ore. Altfel, cel puțin eu și colegii mei, încercăm să nu folosim tampoane după operația asta și doar să ținem septul în poziția lui cu niște fire de sutură, astfel încât calitatea vieții imediat postoperatoriu să fie mai ușoară, mai bună. Respirăm mai bine după operație, imediat se simt schimbările? Da, dacă nu folosim tampoane, imediat când pacientul se trezește, deja respiră mult mai bine. Iar așa postoperator, există o perioadă în care trebuie să avem grijă de noi, bineînțeles, să nu, Doamne ferește, să ne lovim sau depinde și felul în care dormim, mă gândesc, să facem lucrurile astfel încât să se simtă, bineînțeles, că ai făcut această operație pentru confort. Postoperator vorbim de o perioadă cam de 2 săptămâni în care
ne simțim, cred că cea mai ușoară comparație ar fi ca și cum am fi răciți. Adică nasul mai e când înfundat, când desfundat, da? Pentru că e totuși o inflamație și un traumatism asupra mucoasei nazale, mai curge, mai sunt secreții, cheaguri care se elimină, da? Și trebuie să avem grijă să suflăm nasul. Cam o dată pe săptămână, cel puțin în practica mea, pacienții vin pentru o vizită și o curățare care durează câteva minute și să vedem că e tot în regulă. Cel mai important lucru este să nu facă efort. Adică efortul fizic poate să pună niște probleme de vindecare, de fapt niște sângerări care se apară la vascularizația, exact, practic, crește presiunea în vasele de sânge de la nivelul capului și pot să se deschidă niște vase de sânge care să înceapă să sângereze. În afară de asta nu sunt probleme, adică cel puțin durere nu este în niciun caz. Mai sunt cruste care se formează și care trebuie curățate, dar cam atât. Iar ca cea mai mică vârstă de la care se poate face această operație? În principiu, noi încercăm să temporizăm operațiile de deviații de sept și la copii până la 18 ani, pentru că există un proces de maturizare a scheletului facial pe care nu vrem să-l întrerupem și atunci, de fapt, nu vrem să apară modificări ale formei nasului după această perioadă, pentru că știm, scheletul facial se finalizează un pic mai greu în evoluție. Dar de obicei, dacă este neapărat nevoie, adică dacă sunt probleme respiratorii extrem de importante sau complicații, sinuzite, repetate și așa mai departe, se poate rezolva chiar și la copii mai mici. Vă mulțumesc tare mult, domnule doctor, foarte interesantă discuția și îmi place că am dărâmat așa niște mituri legate de această intervenție absolut utilă, așa că să nu mai stăm pe gânduri și să mergem acolo cu încredere în cabinetul medicului specialist. Vă mulțumesc tare mult și vă mai așteptăm la control medical. Oricând, cu drag. Mulțumesc.